Bună! Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi stau alături de Maia. Salut! Ce vom face mini-culițul ăsta? Exact. Primul slime este unul mic, nu este fluffy. Nu e fluffy. Și vreau să fie transparent, numai că nu este. Și nu se întinde. Și nici... Da, deci nu cheamă așa. Și al doilea este mare. Asta e ultimul, da. Da. Da, de la mine. Gata? O să scoți. O să pun la mai. Și acesta este... Scuzați. Deci, Da, nu, că am făcut pe pauză. Deci, acum asta să vă arătăm slime. Arată-l tu pe asta, da? ok. Da, să-l arăt sus, fără... Acesta este slime-ul. Se întinde super bine și este butter. Și are sclipici. Și este super stretchy și butter. Da, ai făcut multă smudă. Și cam atât a fost pentru azi, prieteni. Cu voi a fost Denisa. și Maia. Da. Și ne revedem data viitoare. Da. Pa, pa! Hei, pe canalul meu de YouTube. Și astăzi vă arăta colecția noastră de squishy. Da. Primul squishy, poți să alegi tu, Maia, și de aici, dacă vrei. Da. Primul este acesta. Arată ca un pluș. Dar e squishy. Sunt două la fel. Da. Al doilea este un lup. E fain. Al treilea este Un urs. Da. Toate așa squishy. Și da. Următorul este un tort. Avem foarte multe. Toate sunt slow rising în afară, că la sfârșit vă arătăm cele care nu sunt slow rising. Stați puțin. Gata, hai. Ok. Și această căpșunică este tot slow rising. Așa. Da. Următorul este un lapte care și eu l-am, tot de la Ale și Teni. Este super slow rising. Da. Și da. Următorul este această ciocolățică care e superbă. Da. Și miroase super bine. Al doilea sunt două emoji. Da, asta nu slow rising. Sau puțin. Stai. Și mai avem două la fel. Da. Și Nu, care... asta e de altă culoare, știi? Și acum vă voi arăta două care sunt slow rising. acesta. Totul și fain, pentru că uite la meu. Cine... Da. Puțin să cam rupte, mai sunt Nu vechi. contează. Deci nu este slow rising. Și pentru că am ținut atâta video, o să vă arătăm și două slime-uri. Primul slime, fain. Este acesta mare. Zici dacă mai știi așa. Este fluffy slime. Pur și simplu. Și are sclipici în interior. Și nu se lipește nimic. Și se aude super bine. Chiar nu vă putem arăta, să văd dacă am fost. Gata, ia dați-mă în spate, uite cam pe aici, nu? Nu este să aprindă bine. Gata, ia dați-mă mai fac. Super slow rising. Nu putem mai fac. Cam pe atât. Și este... Da, este. Și acum, nu vă recomand să faceți, dacă aveți un slime transparent, să faceți cu
Așa, cu loc de asta. Nu, vreau să văd. Vreau să... A ieșit un grenaj. Un grenaj. Și acesta este simplu, este clasic. Da. Slime. Și nu vă recomand să puneți. Vrei să punem puțin de asta? Da, haide. Să încerc că vedem roz. Și ce? Ca să devină mai moale, nu? Gata. Nu știu. Să nu stec eu? Deci, deci. Nu știu că tot e grena. Da. Aleu, ia și. E foarte... Nu știu. Este un fel de roșu, cred că de la asta, nu știu. Puțin mai mult de nu, se strică să rește. Vine cât mai moale, nu? E pus de asta. E pus? De asta sunt. Vine cât mai... Da. Aici vă recomandăm din Carrefour Era. Shopping, așa spune voi unii, glicerin de asta care e 5 lei. Eu am luat două, una care am cusumat-o. Și aceea două. Ei, acum este mult mai bun. Și slow rise. Care se întinde. Da, se întinde. Și este butter. Da. Ok, cam atât a fost cu videoul. Da. Să dați like, să încă, ce să mai facem sau... Nu, da, și să vă abonați pe acest canal, ca dacă vreți să facem cu Maia. Da. Pa, pa! Da. Nici